Bine ai venit la Povești cu Ale! Dacă ești aici, probabil că și tu, ca și mine, crezi că petreci prea mult timp pe telefon. Și nu suntem singurii. 7 din 10 Gen X Millennials cred că petrec prea mult timp pe telefon, iar generația Z e undeva la 80%. Mulți autori, sociologi vorbesc despre asta. Chiar fără sociologi, cred că și noi ne dăm seama. Când mergi într-un restaurant și vezi un cuplu, nu vorbesc aproape toată seara pentru că sunt mereu pe telefon. Nu știu tu cum te simți, dar pe mine mă întristează enorm. Sau la fel când vezi părinți care stau pe telefon non-stop și copiii trag de ei. E trist. Nu zic că ocazional nu e bine, iar tehnologia nu este bună sau rea. Nu e alb și negru, ca nimic în viață, e gri. Depinde cum o folosești. Poate să fie bună pentru tine sau poate să fie rea pentru tine. E cumva normal că petrecem prea mult timp pe telefon și în special pe social media, pentru că au fost dezvoltate de oameni cu foarte multe resurse financiare, astfel încât să fie adictiv. Pentru ei e bine ca noi să stăm pe Facebook, e bine ca noi să stăm pe Instagram, pentru că așa vedem mai multe reclame și ei fac mai mulți bani. Deci ăsta e mecanismul. Iar la fiecare like, inimioară, comentariu, primim o mică doză de dopamină ce ne face fericiți pentru o secundă. Fix ca la un dependent de droguri. Hai să nu fim atât de răi cu noi înșine. Există o explicație pentru care suntem atât de dependenți de telefon, dar acum că am conștientizat chestia asta, ce facem? Eu am făcut un mic experiment. Timp de 7 duminici nu am folosit telefonul decât pentru probleme logistice sau ca să vorbesc cu părinții mei. Nu am folosit social media, Facebook, Instagram și nu am folosit YouTube. Am vrut să-mi dau acest răgaz mental fără telefon, fără ideile altcuiva care mi intră mereu în cap. Primele 2 duminici m-am surprins de nenumărate ori că luam telefonul în mână și degetele mele se duceau automat pe Facebook sau pe Instagram, fără să am măcar intenția să vreau să merg pe Facebook. A fost așa, în afara mea, nu eram deloc în control. Și asta se întâmpla în special în momentele de calm, de liniște în viața noastră, agitată cu 2 copii. Să vă spun beneficiile nefolosirii telefonului. Sunt 2 beneficii. Beneficiul numărul 1, plictiseala. Știu, sună contraintuitiv, plictiseala e o chestie negativă, așa suntem învățați, dar în realitate e foarte pozitivă. Pentru că din această plictiseală au derivat 3 lucruri utile pentru mine. Am căutat să fac ceva productiv și ce mi-a fost mie cel mai la îndemână a fost să citesc cărți. Mi-am luat Kindle-ul cam peste tot cu mine. În aceste 7 duminici am citit 2 cărți jumătate. Mult mai mult decât aș fi citit în mod normal, pentru că ziceam că nu am timp. Când nu poți face ceva productiv, am început să gândesc. Știu, sună stupid, dar să reflectăm puțin la chestia asta. Avem puțin timp într-o zi în care ne dăm voie să gândim, pentru că toate acele momente moarte le umplem cu telefonul, care e atât de convenabil în buzunar cu noi peste tot. Cred că la duș lumea reflectează cel mai mult, pentru că nu poți să-ți iei telefonul cu tine în duș încă. Și acolo cred că mulți oameni au cele mai multe idei. Deși, cred că istoric vorbind, pe toaletă veneau cele mai multe idei. Ok, am încheiat această paranteză. În acești timpi morți am început să reflectez la ce se întâmplă în viața mea, ce îmi doresc să fac pe viitor. Mi-a făcut mare plăcere să-mi dau acest timp de gândire. A fost foarte, foarte util pentru mine. Al 3-lea lucru care derivă din plictiseală e faptul că am început să savurez mai mult momentul. Fericirea e doar în momentul prezent, iar dacă nu reușești să trăiești momentul prezent, practic nu reușești să fii fericit. Așa că eu am fost mai fericită aceste duminici,
pentru că am avut acest timp să savurez momentul, să mă uit la o frunză, cum o bate vântul, să fiu curioasă de cum se joacă fetele mele. Cam asta cu plictiseala. Un alt avantaj, mi-am dat seama că sunt mai calmă și mai relaxată fără telefon. Pentru mine, un lucru important este acest canal de YouTube la care lucrez și în fiecare seară de sâmbătă postez un video nou sau noaptea, când termin. În mod normal vreau să știu care este rezultatul muncii mele. Dacă ești ca mine, probabil și tu faci la fel după ce postezi o imagine pe Facebook sau pe Instagram. Vrei să vezi care au fost reacțiile la postarea ta. Acest control vine cu multă agitație și nu te lasă să te concentrezi pe nimic altceva în timpul prezent. Ceea ce mi-am dat seama din acest experiment e că aveam nevoie de acest răgaz fără telefon în viața mea. Și nu doar că voi păstra duminica fără telefon, dar vreau să extind și în celelalte zile ale săptămânii. După o anumită oră să nu mai folosesc telefonul până a doua zi dimineața. Și cred că va fi și un model pentru fetele mele, care deja văd că copiază comportamentul meu. Adică cea mică, de 1 an jumate, când mă vede cu mâna pe telefon, vine la mine și îmi spune că vrea să se uite la poze, pentru că am făcut asta cu ea în trecut. Dacă acel telefon nu va mai fi lângă mine, cred că nu va mai fi această problemă. Iar un alt lucru pe care vreau să-l fac este să renunț la aplicațiile de social media pe telefon și să le am doar pe laptop. Și va fi mult mai intenționat. Îmi doresc să transform impactul pe care tehnologia îl are în viața mea într-unul, dacă nu 100%, dar în majoritate pozitiv pentru calitatea vieții mele. Sper că acest video te-a inspirat și pe tine, ți-a dat niște idei. Dacă ai alte idei, scrie-mi în comentarii. Dă like, subscribe și te mai aștept la povești școale.